Lil Durk arestat de US Marshals. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi nu avem FIFA, nu avem pack opening-uri, nu avem nimic legat de gaming. Astăzi vom vorbi despre un subiect care a bubuit în America și a bubuit și prin Europa. Având în vedere că este unul dintre artiștii mei favoriți, am zis să vorbesc și eu puțin despre acest subiect și să vă pun și pe voi la curent în caz că nu știți. Data de 25 octombrie, Lil Durk a fost arestat de US Marshals cu acuzația de murder for hire. De obicei când US Marshals, când băieții ăștia te arestează, au deja răspunsurile la întrebările pe care ți le adresează. Nu cred că funcționează cu ei altă poveste. Mai ales că acest individ apropiat al lui Durk și prieten al lui Durk, OTF Gem, care a făcut 12 ani de pușcăriar după ce a ieșit, a purtat pentru ani microfon în preajma oamenilor care până la urmă au schimbat viața. Melodia Back Again ne spune și Von Gem, get out the gem, I give him 50 ain't gonna ask again. După ce a fost eliberat, OTF Gem a primit 50.000, o casă nouă, o mașină nouă, o viață nouă de la Von și de la Durk, după care el s-a gândit mai bine și a zis de ce să nu le dau nici câștig de la federal. În tot timpul acesta el a stat pe lângă ei purtând microfon, a participat la clipuri, a fost în interviuri, a fost în podcasturi. Nu intervine întrebarea de ce acum, de ce după atâția ani abia acum au găsit toate dovezile, urma să se întâmple ceva mai mare. Știu că Durk trebuia să lanseze luna aceasta albumul, dar nu cred că mai vine. În legătură cu acuzația lui de murder for hire, în 2020, când prietenul lui Von, cel mai apropiat om al său, twin-ul lui, King Von, a părăsit această lume în urma unui beef început pe internet, nici de cum răfoială între ganguri și pur și simplu totul a plecat de la niște distrecuri pe internet, niște înțepături. Von era la o petrecere într-un club din Atlanta. Mi se pare că la petrecerea de lansare de album, când era și el prin zonă, Von s-a dus după el și a lăsat majoritatea prietenilor la club acolo, parte în parte. Până la urmă, na, ai toți banii din lume, ești un trapper pe val, nu poți să te lași agățat, ațățat de un alt individ care îți dă disuri pe internet. A decis să treacă la următorul nivel, s-au întâlnit față în față, lucrurile au escaladat de acolo, s-a scos o armă de foc și mai departe, da, Von a trecut în neființă. După care tot internetul a explodat cu slide for Von, slide for Von, slide for Von. Iar apoi după toată treaba din Atlanta, lumea s-a împărțit în două tabere. Tabăra Von Durk OTF, tabăra NBA Youngboy, Quando Rondo și Lil Tim. Mai ales după ce Lil Tim, cazul său de fapt a fost soldat cu autoapărare. Urmând în LA o tragedie, în SUV-ul acesta negru erau Quando cu vărul lui, iar în mașina aceasta albă, oamenii care au fost arestați în aceea zi cu Lil Durk, 5 membri din OTF. Au făcut un drive-by de unde a apărut și chestia aceea cu no pe internet cu Quando când striga. Dar după toată nebunia din Atlanta, după tragedia care s-a întâmplat cu King Von, Lil Tim, Quando și toți care erau afiliați fanilor au început să glumească pe tema aceasta, să schimbe numele din telefon, să glumească pe Lil Tim Slayer. Toată treaba a picat pe Lil Durk, cum ar fi fost să ducă Durk să zică da, mă duc să-mi iau acum un machine gun și mă duc și trag în toată lumea. E crazy. Lumea ar fi vrut, mi-e groază că lumea vrea să vadă așa ceva, lumea e încântată de așa ceva. Dar abia când au văzut toată treaba asta, lumea și-a dat seama că bă, e nasol. Also, după ce s-a întâmplat cu vărul lui Quando, cu au apărut și videoclipuri muzicale care satirizau lucrul ăla, suferința lui până la urmă și a pierdut vărul. Fiecare pierde pe cineva între răfuielile acestea, nimeni nu câștigă de aici, nimeni nu câștigă, nimeni nu are de câștigat. Dar care și o piesă care oarecum, nu știu, zici că versurile acestea, lead my iCloud if I think they really on me though, when trial come, it ain't your phone, it be your homie though, you understand with his head down like he don't know me though, no point getting lawyer if your homie told. Nu știu ce să zic, dar nu să știu motivele pentru care băiatul acesta a dat snic, de ce a vrut să rănească oamenii care l-au ajutat până la urmă. În continuare sper ca nimic de ei să nu fie real, pentru că s-ar putea să avem un OTF Rico. Când seara arestării și a programat multiple zboruri și a rezervat mai multe zboruri, urmând să plece cu private jet-ul lui în Italia, dar bineînțeles că având o sursă sigură s-au dus direct din Florida în timp ce se ducea către private jet, a fost luat, arestat. Sperăm să termine toată asta, să iasă muzică bună din nou, să se împace toți care sunt certați din acolo, pentru că certurile astea sunt inutile și nu fac bine la nimeni. Ai parte de puțin mai multă expunere, dar cu expunerea asta vine odată și hate-ul, lumea se împarte, ajunge la chestii de genul și crazy, literalmente e crazy. A apărut chiar și un clip pe canal la el cu We Slid, însă a fost șters după câteva zile, n-am apucat să fac print screen, dar vedeți că sunt reacțiile și pe internet. Melodia este un mashup făcută de către cineva din 3 piese. Momentan Durk este nevinovat până la proba contrarie, dar mă gândesc că dacă băiatul ăsta a purtat microfon ceva ani, a auzit și a văzut multe lucruri și cred că și federalii dansau pe melodiile lui Von nelansate și au auzit multe melodii pe care ar trebui să le auzim și noi și sperăm să le auzim. Acuzațiile acestea la închisoare pe viață și pedeapsa capitală, din ce am înțeles și ce am văzut pe internet, el se plânge de mâncare și că este in great spirits. Acuzația este una foarte grea. Până la urmă s-a concretizat beef-ul, vedeți, nu se ajunge nicăieri. Nu ajungi nicăieri prin certuri, prin scandaluri, certuri de pe internet, care rezultatul beef-urilor nu este niciodată bun, nu este niciodată pozitiv. Ambele tabere plătesc mai mult sau mai puțin și ambele plătesc la un moment dat. Nu există câștigători în așa ceva, mai ales aici unde nivelul este situația din America și cu trapperii din America care tot mor. Da, situația este una tristă, sperăm să existe un răspuns pozitiv că Durk nu a făcut niciunul de lucrurile astea și a fost altceva acolo, dar până data viitoare, boys, dați și un like, un subscribe, un comentariu dacă vreți partea a doua și ne revedem data viitoare, vă pup!